Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la primul nostru clip de pe acest canal de YouTube. Și anume astăzi vom face o carieră pe FIFA 20 de manager. Așa, haideți să începem nebunia. Îmi pune numele aici Mr. Andrei. Așa. Hop. Bine. Vom de aici vom pune naționalitatea română. Bun. Nu ne vom implica în editarea caracterului. Vom lăsa așa, că nu are niciun rost. Haideți să facem cariera noastră, cum am zis, cu CFR Cluj. Am zis ca să nu supărăm nici suporterii lui FCSB, nici a lui Dinamo. CFR nu are, cred că numai cu Cluj e rivala CFR-ului și nu e o rivală chiar atât de mare. Bine. Pe aici suntem și în grupele Europa League. Grupa e asta. Interesantă. Bine. Haideți să începem treaba. Dăm aici start și, cum ziceam, dați un like, e primul meu clip și încerc să-l fac cât mai bine. Nu știu, sperăm să fie așa. Poate să facem și calitatea mai bună din următoarele videoclipuri. Încă e în test, dacă pot să spun așa. Ne arată pe aici transferul lui Hummels la Bayern, la Dortmund. Hai să începem. Bun, am intrat și în carieră. Cam așa arată lotul. Cam așa arată lotul actual al CFR-ului, destul de slăbuț, dar e bun pentru Liga 1. Nu știu caută-i tu aici. Vom face cel mai bun lot pe care îl putem concepe la această echipă. Mania e un jucător destul de interesant. Vinicius, 35 de ani, nu poți să joci cu un fundaș de 35 de ani. Asta mi se pare super nașpa. Fundaș de 34, pardon. Și plus, și aici, Aurelio are cumva 35? 30. Pe aici văd că avem jucători în mare parte destul de tineri. Cei mai bătrâni sunt Camora, Arlauskis și Paulo Vinicius și nici Djokovic. Echipă destul de ok din punct de vedere al vârstei, însă trebuie să facem niște achiziții. Sincer nu știu exact cu ce am putea să începem, dar haideți să găsim niște jucători buni. Ne vom duce la Search Players aici. Să vedem ce putem găsi prin Liga Spaniei. Dacă nu mă înșel. Aici sunt foarte mulți jucători tineri și aș vrea să ducem un jucător destul de tânăr și cu potențial. N-am știut de existența acestui puști, văd că a fost împrumutat de la Juve la Barcelona, am auzit. Băiatul ăsta are un potențial ok, vedem, și ăsta cred că are potențial mai mare, Puig, care e situația. Și ce o să expiră contractul cu încă... De să nici n-avem bani. Hai să vedem pe aici ce mai găsim. Cam nimic. Și portar Inaki Pena. Băiatul ăsta e bun. Are 20 de ani. E destul de tânăr. Haideți să stabilim primele două ținte ale acestei perioade de transferuri. Nu știu dacă vom juca un match în acest episod, deoarece, din câte am înțeles, primele meciuri sunt destul de ușoare, da. Poli, Iași, Clinceni și Dinamo. După aia, da, primele meciuri sunt ușoare, după aia de-abia o să, cred că primele două episoade nu prea jucăm, pentru că după aia o să vină două episoade în care avem un meci cu Lazio și după aia un meci cu FCSB. Mă gândesc că în această carieră vom juca meciurile din Liga 1 cu cele mai bune două echipe din Liga 1 și meciurile de Europa, cu oricine ar fi meciurile de Europa și dacă jucăm cu cea mai slabă echipă din Europa. O să jucăm. Bine, haideți să dăm un advance până se va face scouting-ul.
să știm exact sumele pe care trebuie să le plătim pentru acei jucători. Așa, Europa League s-au făcut tragerile la sorți. Și avem o ofertă pentru Paulo Vinicius și Bordeanu. Hai să vedem. 27 de ani pentru Bordeanu. Nu știu dacă să-l dau pe acesta. Da, hai să nu. Hai să negociem pentru Vinicius, că poate primim mai mulți bani pe Vinicius și să luăm un fundaș mult mai bun și mult mai tânăr. Hai să vedem. Deci să scoatem 2.500.000 ar fi foarte bine pe Vinicius. Da, și surprinzător l-au vrut. Și valoarea, na, are 73 overall, asta e adevărat, dar are 34 de ani, băieți. Nu e ok. Bine, hai să dăm, nu, la asta. Clauza de 13 milioane de euro un pic mă cam sperie, e o sumă destul de mare, dacă o să reușim să-l achiziționăm pe Puig. Dacă nu, o luăm pe Colado, care și un jucător bun. Hai să avansăm pe aici. Iar cu ăla care trage la sorți, o pleca Vinicius, da, trebuie să luăm un fundaș. Frumos. Haideți să ne cotăm un fundaș. Și deja am găsit o variantă. Și noi o să ne ducem în Liga Angliei. Nu cred că are vă rol atât de mare, dar e un jucător bun și tânăr. De la City. Hai să ne uităm și anume vorbim de Eric Garcia. Ce asta? Da, asta chiar că n-are rol mare, asta s-ar putea să aibă o rol mai ok, Garcia. Oricum, în primul meci cu Iași nu am emoții. Sperăm să îi batem pe cei de la Poliaș. Până să facem vreo achiziție. Dacă să ducem un jucător, e ok. Și primim o ofertă pentru Arlauskis de la Al Hilal. 5 milioane de euro voi cere pentru Arlauskis. Din punctul meu de vedere, vârsta nu-mi place mie. Eu vreau să avem jucători cât de cât tineri în echipă, care să și crească. 5 milioane de euro ar fi o sumă ok pentru Arlauskis în actual. 5 milioane de euro pentru Arlauskis. O sumă foarte bună. Nu am crezut că vor da 5 milioane. Și o să luăm pe Inaki Pena. Are overall mic, dar are potențial și am încredere în el. Haideți să-l achiziționăm. Nu știu dacă va juca încă din primul meci. Vedem cum stă treaba. Cred că încă nu va pleca Arlauskis din primul meci. 1 milion de euro. 1 milion de euro valorează, 1 milion plătim. Da, 1 milion de euro. Ne înțelegem ok. Puig. Cred că la 5 milioane de euro ăsta va fi un super mijlocaș. Dacă va pleca la Oschis, o să luăm pe Puig și asta n-avem încă nimic, dar sigur e sub 5 milioane, asta e clar. Haideți să încercăm să facem prima achiziție oficială, anume Inaki Pena, portar. Că reușim. Așa. O să luăm pentru 5 ani. Da, e de acord. Clauza, nu vreau să pun clauză ca să nu ne trezim că îl cumpărat de cine și ce echipă. Plus că e o sumă destul de mică. Suma asta, e ok. Da, Pena, așa, suntem de acord. Da. Facem primul transfer, să zicem așa. Inaki Pena, 65 overall, dar e tânăr și poate va face lucruri bune pentru noi. Și acum cel mai valoros transfer va fi băiatul ăsta Puig. Mi se pare că am auzit de el. Da, ăsta ar fi o super achiziție, sunt 100% sigur. Dacă îl aducem pe omul ăsta, va fi bombă. 5 milioane de euro e o sumă destul de mare, dar o dăm pentru Puig. 5 milioane 200. Pentru noi fiecare ban contează, like, cam salariul lui Puig. Deci 200.000 de euro. Și vine Puig pe 5 milioane de euro, cred că cel mai mare transfer din istoria unei echipe românești. Asta e o achiziție bună. Haideți să vedem aici. Mamă, ce are salariu destul de mare. Normal că îi dăm crucial, că ăsta va fi un super jucător pentru noi. 5 ani vrea să și vină la noi. Dacă valorează 5 milioane, mă gândesc că are un overall ok pentru Liga 1. Și eu trebuie să dau salariul. Ok, o să-i dau 40 de milioane de euro și un bonus de 400.000 de euro. Și semnează. Sper că n-am dat prea mult.
71 overall la 19 ani și cu potențial, asta e un super transfer pentru noi. Și băiatul ăsta mai trebuie să crească pena. Însă două transferuri foarte bune. Ăsta, Puig, va trece în locul lui Luis Aurelio. Da? Bă, deci un transfer forță. Deci ăsta a fost, cred că, un transfer foarte bun. Dacă pleacă Arlauski, să vom vedea ce mai aducem pe la echipă. Și vine meciul cu Poliaș, care sperăm să-l câștigăm. Haideți să dăm și primul press conference. Dă-le-ți așa, că vrem să câștigăm meciul. Da, titlul e o nevoie. Așa, da, sunt destul de fericiți jucătorii și primul meci, normal, nu o să jucăm, e foarte ușor cu Poliaș. Dacă îl pierdem, va fi super nașpa pentru noi. Câștigăm 2-1 cu emoții însă. Omar și Paun marchează, o să ne facem și pe secundă. Că nu se poate așa, fraților, avem niște jucători, nu pot să joace tot timpul jucătorii, trebuie să facem și pentru jucătorii mai tineri. Dar ce necesită acest lucru? Vom lua un youth staff și vom trimite un scouter. Nu voi lua nici cel mai scump, îl iau așa, mijloc, are 3 cu 3, e în regulă. Normal, o să-l trimitem în România pe moment, timp de 3 luni, poate ne găsește ceva forță. A costat ceva. Da, hai să vedem. Ce o fi. Da, și pleacă Arlauskis oficial al Hilal. Interesant. Trebuie să mai stabilim niște achiziții. Da, buget mare acum. Sincer, ce jucător cred că ar fi bun de luat la noi la echipă. Da, băiatul ăla de care am zis, Garcia, pe care l-am văzut și acolo. Da, scuzați-mă. Așa, o să luăm pe Garcia. 2.500.000 de euro sau cât am pus. Vreau să zic de coinsuri. 2 milioane îi dăm. Poate ne-l dă Guardiola. Na, o să fie un fundaș decent. 2.100.000. Fiecare bani contează la o echipă românească. Da. Și vine și transferul lui Eric Garcia, cu care vom și închide episodul ăsta. E primul episod, nu va fi deloc nu e deloc lung, după cum ați văzut și voi. Și e mai scurt. Am făcut 3 transferuri, am simulat un match. În episodul următor vom simula un pic mai mult, ne vom ocupa mai mult de infrastructură. Și nu știu salariul ăsta, da. Ce va fi nașpa, să-i dau 40.000 de euro cu riscul, că... Da, cred că am dat chiar prea mult. Ne-am dat niciun bonus, da, 69 overall e ok, sunt niște transferuri doar de început. Inaki Pena în parte titular, nu o să băgăm încă pe ăsta titular, o să-l punem să crească. Să facem și ăștia care să se antreneze, să-i punem aici. În primul rând va veni Puig. O să ăla ce crește cel mai bine. Sincer o să-l pun la shooting aici. Că mă gândesc că o să crească bine. Pe Eric Garcia o să-l punem normal la antrenamente de defending. Ăsta mi se pare cel mai ok. Pe Pena o să-l punem la antrenamente de-astea clasice. Pe Costache, văd că are și el potențial. Îl vom pune la antrenamente tot cum l-am pus și pe Pena. Eu pe Pena, pe Puig. Și pe Paun aparent are potențial. O să-l punem la shooting normal, că nu prea are shooting. Da, sper că v-a plăcut acest videoclip. Eu am fost Andrei și ne vedem data viitoare. Bye bye.